Am o singură dorință arzătoare, să schimb lumea schimbând un singur om, pe mine însumi. Acest citat aparține părintelui Sofronie Saharov, părinte pe care îl puteți întâlni în noua apariție editorială, aduți aminte de dragostea aceea dintâi, cele 3 perioade duhovnicești în teologia părintelui Sofronie, semnată de arhimandrit Zaharia Zaharu. Părintele arhimandrit Zaharia Zaharu a fost ucenicul părintelui Sofronie Saharov, care la rândul său, după cum știm, a fost ucenicul Sfântului Siluan Atonitul. Părintele Sofronie Saharov, după cum știm, este întemeietorul mănăstirii Sfântul Ioan Botezătorul din Essex, din Anglia. Traducerea a fost realizată de Maica Porfiria, o maică din această mănăstire din Anglia. Să vorbim puțin și despre această carte deosebită, această carte în care avem posibilitatea să parcurgem, să intrăm în teologia, în gândirea Părintelui Sofronie, pentru că la tot pasul avem parte de citate care fac parte din scrierile Părintelui Sofronie și, de asemenea, avem ocazia să ne întâlnim cu bogatele exemple din viața de zi cu zi a Părintelui Sofronie, pe care ucenicul, Părintele Zaharia Zaharu, a avut ocazia să le asculte alături de el în fiecare zi. Cuprinsul cărții este, după cum spune și titlul, unul destul de interesant. Cele 3 perioade ale vieții duhovnicești în teologia Părintelui Sofronie. Cartea începe cu o parte introductivă, după care urmează prima perioadă în care El ne-a iubit întâi, spune Părintele, după un citat al Sfântului Apostol Ioan. În această perioadă, cititorii se întâlnesc cu perioada în care omul încheie un legământ cu Dumnezeu, în care omul încheie un legământ al dragostei cu Dumnezeu. În cea de-a doua perioadă, care este cuprinzătoare și cuprinde foarte multe pagini din această carte, omul primește o părăsire, într-un fel sau altul, față de Dumnezeu, în care omul trebuie să caute din nou să dobândească ce a pierdut, să-și aducă aminte de dragostea cea dintâi. Iar în ultima perioadă, omul duhovnicesc primește din nou dragostea lui Dumnezeu. Până la urmă, trebuie să ne aducem aminte prin această carte de dragostea cea dintâi, de Dumnezeu, care este iubire. Sper că o să vă placă această carte și sunt sigur că veți avea ocazia să vă îmbunătățiți viața duhovnicească în urma lecturării acesteia.